Tuturor, eu sunt Răzvan și bine ați venit la partea a doua din Stumble Guys. Dar acum o să facem un challenge pe culori, gen fiecare alege o culoare și care, gen, dacă o atingem nu mai avem voie să ne mai calificăm, gen, na, știi? Și suntem împreună la final cu Edi. Iarăși Ediu. Da, iarăși. Așa vreau să zic că cred că să nu ne calificăm la final, vreau să zic. Da, ce așa. zici? Ca să nu câștigăm win-ul. Băi, să zicem nu, lasă așa, că e mai greu, știi? Că, na. Ok. Astea două. Ultima dată, ultimul match din gen, ultima rundă, să zic așa, în care cine câștigă... Nu se va pune, nu se va pune, nu se va pune, nu se va pune. Ui, nu se pune, da. Știi? Hai să-mi zici codul. Pentru că... ok, ți-l zic acum, 73. Stai așa să te dau mai tare și să... Așa, gata. Stai să te dau un pic mai încet, să nu te auzi prea tare decât mine și mai tare. Mediu. Mediu. Hai zi. Cum? 7-3. Join. Eu am intrat. De ready nu contează. Ok, bun că m-a băgat. Îl meci? Era să ies. 30. Bun. Da. Apa care nu și-mi place. Cine începe? Hai, începe tu. Aha. Ăla e din față cu fulger. Aule! Da, nu știu ca un fel de rău. Spider-Man de România. Bă, unul a atins culoarea, bă. Deci el nu mai are voie să se califice. Mamă, bă, deci unul la mine ascultă muzică aproape de 12 noaptea, gen e 11 și 16 acum. Deci ascultă toate, nu promovez melodia, dar zic așa. Deci ascultă toate diamantele, nu promovez muzica, mai zic o dată, că na. Deci dacă trece de 12, polis, alo, polis, alo, alo. Nu. Finalul încercăm, gen, cine face... Nu, jucăm așa, mă, normal, următor. Da. Mamă. Bă, uite, mapa asta chiar îmi place mie. Deci asta chiar îmi place, e veche, dar portocaliu, roșu ăsta. Gen, ăsta, știi? Ăsta, deci. În 3, 2, 1, gata. Nu avem voie să atingem. Roșu, ai! Vai, cum a trecut bomba! Și ea să ating roșu. Mai avem 2 ce... Nu se pune atunci, că și-a încălcat
Am spus 3, 2, 1, știi? Și da, nu se punea. Ia, bă, sincer să fiu, îți zic un sfat, să pui verde. Că ultima dată poți, poți să... Cel care, bă, deci se uită cineva la videoclipul meu, de la tine? Să dea mai încet, că se aude urât. Nu, amândoi, am găsit amândoi, am pierdut. Nu. Dar dar nu se pune. Easy. Eu ți-am spus că ultima nu se pune. Eu ți-am zis așa la listă că poate n-ai uitat. Băi, deci era victoriul ăsta aproape de mustața ta. De gura ta. Deci atâta era. Nu, mamă, acum bubui mapa, ce să... Hai. Ce? E sală? Există 5 online? Că nu știam. Da? Tu ai zis atunci verde. Nu! Tu ai zis, Luciu, ți-am spus dacă vrei. Ți-am spus un sfat. Aleg verde. Vezi că nu se pune astea cu care... Mamă. Cu ăștia care au verde pe ei. Ok? De limită. Gata, am văzut. Te-am văzut. Nu, ce era să ting verdele, da. Era să pic. Și era să pic. Nu. Eu da. N-ai voie. N-ai voie. Păi da, n-ai voie să te califici acum. Următoarea rundă n-ai voie. Ok, bine, ultima dată. Ok, hai. Mamă, ăsta cu... ok, na. Nu a căzut. Aha. Rugby sau... Yo-yo. Ce faceți? Băi, yo-yo. Ei. Dar ce văd? Te pui în pat. Bine. Mai bine te pui în pat și... Deci... Zi o culoare. Mamă, de capul meu. Vino mă mai repede.
Mamă, califică-te. Ui. Bă, deci era să mă ating de rost. Bine, înainte să spui tu, mama... Da, că e oricum. Înainte să spui tu, m-am atins. Bă, nu te cred. Deci nu te cred. Bă, da, sunt boz, mă. Te sperie? Păi dacă toți sunt boți, bine, nu chiar toți. Ăștia care au nume Raisa, așa, Melo, tot. Eu pe TikTok am făcut chestia asta, face reveal. Aruncă-te în lavă. Te rog eu, aruncă-te în lavă. Mama. Mamma mia. Bă, mă împinge copilul. Uite, mă, copilul, mă. Da. Bă, n-ai, mă, cu copiii, bă, ăștia, mă. Ai văzut și tu. Bă, n-ai, bă, cum cu reclamele astea și cu copii. Mamă, ce mă învârt. N-ai cum cu copiii ăștia, bă, n-ai cum. Deci e bot. Opa. What? Zic codul. Aia. 6, 8, 7. 7, 8. Bine. Zic la mine 7, 8, 28. Vreau să spun eu ceva, dar suntem pe YouTube, gen MTZ. Aici dacă sponsorizezi un cont de YouTube, s-ar putea să-ți dea de-aia. Să mai poți raportare de-aia de la YouTube. Știi? Ai. Atate. Bag un meci. Nu pot. Bă, sunt mulți boți. Ok, zice mapa aia. E mapa aia care se învârt copacii aia. Știi? Pe apă, gen care se învârte și regi tot... nu. Nu știu cum să zic. Aia care trebuie să mergi și cădeai tu de fiecare dată când erai mai nobibi. Unde poți tu să mergi? În fine, numai că s-a terminat, aproape am ajuns de win. Să zicem Maro. Bă, să zicem Maro. Să zicem Maro, ok? Să zicem Maro. N-aveam voie să ating Maro, da, Maro deschis. Nu, și Maro închis. Ok. Lionel Tapsi. Dar de ce tot îți spui tu de-astea că tu îl susții, idolul tău este Ronaldo. Not sponsor Ronaldo. Nu zice. Cristiano Ronaldo. What? Nume. E ăla care are 10.
Cred că nu mai e. Sau nu știu ce greu să mi mai nou acum Ronaldo se numește Orlando. Orlando, sau cum îl cheamă acum. Nu, bă, nu comentarii, că, bă, nu știu de ce, dar mi-au dezactivat ăștia de la YouTube. Posibilitatea de la comentarii, dar nu știu de ce. Eu caut pe Roblox, pe Roblox. Bă, nu ziceți, nu vă lăsați de asta. Da, așa. Bă, las ce vor ei, ok? Fac ce vor ei. Dacă vor să dea like, să dea like. Dacă nu, atate. Ui, what? Oh, ok. Karma. Adică pot să... Bă, stai că ăsta mă ține. Nu. Băi, nu știu. Mamă, și a dat ăsta. Epice? What? Ok. Bă, uite, bă, te pierd. Ia, ok. Bun, am pierdut. Deci, hai, spunem codul. Ei, ah, știu. Șura. Cum zic codul? Cred din parte. Hai, zic eu codul. Ciocnicarea. Uite cam așa este broasca. Hai că da, dacă e. Play. Bum, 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 bum. Nu, lasă așa. Două fete. Două fete ei. De aici sunt sprâncini. Mamă, dar ce melodii sunt afară la 12 noapte aproape. Nu știu, că n-aud. Da, nu, Florin Salam. Are mătură în mână. Păi da, mă, că virgulă cântă cineva. Nu știu, că nu se aude bine. Gen se aude... Ce de genul. Hai, zic codul? Bă, poți să ieși de pe Stumble Guys. Păi ieși de pe Stumble Guys să nu-ți mai arate Creative Party. Ah, bun, atunci... Logic. Chitiriesul de el, bă, ce mică e, voi de legă. Chitiriesul, e. Și faci eu asta, chitiriesul. Chitiriesul. Nu, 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 nu popa Elena Luminița, nu, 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 nu. Nu, nu spune că nu facem sponsor. Depinde de, dacă nu-ți place, poate la altcineva nu-i face.
Sau cum se spune la aia. Nu! Ok. Am crezut că spui. Da. Hai, faci ceva, mai ieși deodată de pe Stumble Guys și reintră. Iar, că poate. Da, ce are? Problem? Not problem, că știe băiatul engleză. Știe. Hai că așa fac eu când am ce face. Bă, la primul videoclip, al meu, deci așa vorbea. Salut! Salut! Bine ați venit la primul meu videoclip de pe acest canal. Astăzi jucăm Fortnite. Așa, deci așa vorbeam eu la primul videoclip versus uite acum. Ei, salutare, trolii, să răzbani și așa. Suntem împreună cu Eddie. Yay! Acum e mare rău. Chestia asta. Watermelon. Deci așa, hai că spun codul 89 Știam eu când va începe cu 8. 73 3 și zi finalul. 7. Wow, dar ce număr impresibil ai dat. Yeah. Bagă, zi! Zi, bă, man, dă nu începe. Put. Hai ca... Bună, zi ce culoare n-avem voie să atingem. Tot, da? Rozi, da. Nu, eu nu mai mă apropii niciodată de acolo. Bă, eu plec de acolo, eu plec, v-am pupat, eu iau pe aici. Mamă, bine că n-ai zis verde. Nu m-a atins verdele, dar... Vai, deci mă risc aici. În primul aproape. Da? Ce era să mă prindă? Fugi! Mamă, ce era să mă prindă, frate? Da, cred că nici nu s-a văzut. Nu! Ce mă? În primul. Tu n-ai cum. Aha, a fost Dacă eram pe calculator, rupeam. Mamă, uite ce schemă am făcut. Uite, mamă. Așa. Te văd. Eu deja m-am calificat. Mișto. Mamă. Băi, dar știi cum era să mă atingă? La milimetru, când am sărit de 2 ori, mai m-a lăsat odată, dar am sărit puțin în față încet, am scăpat. Bă, este un moment foarte bun. Edit 3. Zice... Edit 3, Am văzut ceva. Nu, ok, avea cineva un nume ciudat, să zicem. Să trecem peste. Zici eu pe privat. De cum era ăla? Bă, orice, dar nu mapa asta. Deci printre toate mapile. Dacă suntem în echipă, e bine, zice culoare ești. Nu ești cu mine. Bă, acum cu cine țineți? Întrebare. Deci e 12 noapte aproape. E și 40, cred că cântă Florin Salam. Brăila. Care l-am atins? Așa cântă. Mi amor. Pe mine nimeni nu mă prinde pe fan. I'm the Spider-Man, mă. I'm the Bobo Spider. Dacă e nuntă, mă bucur. Că, nu fi de ăștia. O fi de ea. Ca să nu se bucure, ca să se bucure degeaba, nu? Da. Băi, nu dai seama. Bă, să scris. Deci, n-aveți, băi, voi n-aveți voie în țara noastră. Besta moide. Nu. Bă, cum mă dă afară, bă? Nu se poate. Dar aici n-avem nicio culoare, ca să știi că... Mamă, zbura bomba ca pe tartă. Bă, abia aștept să vin de iarna. Bă, spargeți aia, scoateți aia. Băgați. Bag. Yes.
Hai că ne calificăm, cred. Abia, Băi, tu m-ai văzut? abia aștept să vină iarna. Mamă, ce te-am împins. Abia aștept să vină iarna, bă. Și eu te-am împins acolo, ca să știi. Nu, să nu mai trăgem noi, între noi. Deci, abia aștept să vină iarna. Mamă, eu îi împing pe toți, frate, nici nu mai vezi. Bă, deci știi ce? Abia aștept. Vezi că l-am împins eu pe ăla, ca să știi. Bă, tu mă auzi? My friend. Te aud, bă, zic că eu te aud. Eu îți spun de 1000 de ori ce, mă auzi și tu, în fine. Deci, eu abia... Eu zici că sunt în imaginația mea, eu cu nimeni nu vorbesc, știi? Deci abia aștept să vină iarna, bă. Băi, da, chiar că... Au, fac. Oh, ce bine că am pierdut. Că am pierdut, la mine. Hai, acum nu mai trebuie să mai zici ce culoare, că e finala. Vezi că m-am gândit? Vezi că... Oh, zi tu de nu, asta e mapa mea cea mai bună, preferată. Da, dacă ești pe telefon, poate da, poate nu. Poate da, poate nu, Mamă, ce cam și... Mai am acum. Da, ce s-a auzit oare? Oare ce s-a auzit? Cam săs. Ai spus tu. Poate da, poate nu. Sau știi. Sau nu știu ce ai spus. Wow. Ești for player. Da, mă, da, voi credeți că eu sunt nou pe mapa asta, ia o zi, mă. Bă, mergi un pic drept. Challenge, mergi drept. Sar pe deci nu. Poți să sar peste astea. Peste astea. Nu, challenge nu merg drept. Nu merg drept niciodată, adică trebuie să mă învârști. Trebuie să mergi ca gheboas. Gheboasă, uite cum mă dau. Are lec, că lec, Nu facem sponsor. Gata, bă, gata. Nu facem sponsor, dar ne dă copyright. Da. Nu mai zic că ăsta cam, știi de gen, YouTube. Mamă, ce m-am speriat, am crezut că am câștigat eu. Când am văzut trai. Deci când am văzut trai, am crezut că am câștigat. Fără să fac nimica. Dar fără să fac nimic, așa, be careful. Deci eu de fiecare dată pierd la mapa aia cu bombele alea, cu artificii ce or fi alea. Care mai aia cu barca care vine cu bombe. Da. Și dar frate, mai priceput la asta, îți dai seama. Foarte priceput. Deci pe mine mă bagă cu niște pro playeri în care, în ghilimele... Păi, dar noi ne asemănăm, adică nu ne place mapa aia, ne place mapa aia. What? Mă. Zice că nu avem voie să atingem, cred că mov. Da, mov. Nu, tu ai de spus. Deci, tu trebuie să spui culoarea, spune tu culoarea. Mov, îți dai seama. Eram sigur. Păi îți dai seama, uite aia de jos, alea ai roz, ca să știi. Ca să știți doar, uite aia din mijloc, stâlpul ăla care ține ciocanul. Bă, mi se face lag de la filmare. Nu cred. Urmăritorul nostru nu mai poate să mai... Ce, ai văzut ce am văzut și eu? Da, era să intru eu pe aia. Vai! Eu? Și eu? Uită-te, blam. Hai că ne reușim amândoi, da? Hai. Vreau să te prind. Bă, tu știai că dacă tu ești... Mă împinge ăsta. Hai, Răzvane! Hai că eu nu mă interesează dacă... Răzvane, stai acolo cu el. Bă! Lasă, uite, vezi, dacă mai vin... Stai acolo, te ridici sus, fugi. Hai. Califică-te, hai, Răzvane! Hai, Răzvan, Becali! Bine! Yes! Băi, frate, ai încredere în prietenul tău, da? Mă mușc. Mamă, da. Noi așa chiar ne mușcăm, adică dacă îți muști limba, dacă te ciupi de cot, n-ai nicio treabă. Dacă te ciupi pe altcineva de cot, mamă. Da. Cont. Băi, dacă tu își muști limba că vrei. Asta vreau. Nu te doare. Nu te doare. Deci eu fac uneori de plictiseală, de stres, știi? Și până îmi dă sângele. Da. Băi, dacă te lovești din greșeală, costinești. Deci eu sunt vampir, bă. Deci îmi beau. Zice culoare, n-avem voie să atingem.
Îți dai seama că galbenul. Hai că m-am salvat. Ce culoare ai atins? Vezi? Alb? Nici. Da, alb. Ai pierdut. Nu ce faci. Băi, ai zis galben, gura mică. Eu nu vreau să mă calific. Vezi că... De ce? Pentru că nu... Of! Băi, nu! Na, mă, vin... Mamă, sunt aici la început eu. Nu-mi place mapa asta. Da. Deci eu sunt pierdut. M-a dat afară. Am pierdut. Cred că nu am pierdut. Mai trebuie unul. Ai pierdut? Nu! Yes! Mam, bine. Am și lovit. Băi, m-a dat afară fix că m-am calificat. Mama, am făcut video. Dacă auziți ceva pe fundal, ca să știți ce se aude pe fundal chiar acum, este Rubiul meu. Rubiul, Deci, no. ăsta o să fie ultimul videoclip pentru seara asta. Deci, dacă mai vreți... Mâine vom face cel mai... Cu mine vom face GTA 5. Cu el va fi singur Fortnite pentru că mie nu merge. Și asta e trist. Dacă mergea, era perfect, nu, Răzvane? Ce să nu-ți meargă? Fortnite. Dacă mergea... Mamă, dar ce bine e să te joci cu titirezul, bă, e anti-stres. Hai, uleu. Vezi de codul? Nu, că eu sunt în meci. Eu cred că ai pierdut. Cum să piardă Răzvan. Câștigat. Easy? Al doilea win pentru ăsta, pentru... Da, dar câte minute am filmat? Jumate de oră. Mai facem. Pentru ei. Cam atât a fost și cu episodul de astăzi. Mai facem cu parcurs dacă e ceva. Deci, deci am revenit că mi-am dat o reclamă urâtă, care, vai, ok. Bine, era cu Fortnite, dar nu facem sponsorizări la reclamă, că nu. Ok, în fine. Cam atât a fost cu episodul de astăzi. Dacă mai vreți episoade cu Stumble Guys, cu toate astea, dați like, subscribe și un clopoțel pentru mai multe videoclipuri. 2 like-uri ca să vin și eu. Da, 2 like-uri, da, 2 like-uri. Și că la mine 2 like-uri și arătam 3 like-uri. Poate 3 like-uri. Poate, 2 like-uri pentru ca să ne jucăm Stumble Guys, pentru un like pentru mine. Deci cam atât a fost cu episodul. Hai că v-am lăsat. Baft,